If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and a time on earth was true. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, strigăm haide romanii, iale, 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 da, dum la, da, dacă dum la, da, dacă dum la, da, haide România. You could be a lover, a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're the desire. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, choose your glider. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 și 15. You so high, you so high, you so high, you so high. N-a fost bună. Deci, what's up, guys? Fac intro-ul aici. Și asta să vedem dacă să dau tot jos, dacă e cap sau așa. Eram sigură că asta să se întâmple. What's up, guys? Am uitat să fac intro-ul când am început video-ul. Azi încerc acest filtru, după cum vedeți, și este cum foarte... Și am mai găsit alt filtru, dar să-l vedem. Uitați-mă aici și ăsta. Acum, deci am să-mi scriu numele E-V-L-I-N. Ok, deci asta este ținuta mea, foarte frumoasă. Niște cheie și cu aia, îmi plac papucii, dar că nu-mi place brățara sau ce e aia. Și nu cred că vreau două, una nu-mi place. Aia cu negru și cu alb, aia nu prea îmi place, dar cealaltă e foarte cute. Hai încă o dată. Facem mai revelin. Stați că am un nickname. Aleve, nu știu ce, da. Alevele. Alevele. Chiar așa îmi zic, prietenelevele. Niște shorturi. Milkshake, yummy. Tot am zis că nu-mi place brățara asta. Negru și alb, nu-mi place, Nike foarte cute.